Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit astăzi la o nouă etalare de trio. Să vedem de data aceasta cum stai tu în relație cu persoana ta și cum stă persoana ta vis-a-vis de cealaltă persoană, adică ce sentimente are față de tine, ce sentimente are față de cealaltă persoană. Și să vedem întâi etalarea pentru cealaltă persoană, ce sentimente are față de aceasta. Iată primele cărți, dragii mei, să vedem imediat. Prima carte, dragii mei, din această etalare este Justiția. Iată că această carte vine cu noi răspunsuri, cu noi soluții care se caută de către această persoană în legătură cu cealaltă persoană. Văd că în prezent această persoană a ta, o să-i spun persoana ta, este persoana de la mijlocul relației care vă împarte pe tine și pe cealaltă persoană în două relații pe care le are în paralel deocamdată. Este o relație de trio. Relația pe care această persoană o are cu cealaltă este următoarea. Se pare că are ceva de împărțit cu această persoană. Văd că acesteia i-a fost destul de bine în această relație o perioadă. Poate că sunt căsătoriți pentru că văd aici Justiția și este clar că această carte vine să aducă dorința de a merge pe calea justiției pentru a duce la o separare, pentru a pronunța acest divorț, probabil. Văd că în legătură cu această persoană, persoana ta nu mai are prea multe sentimente. Probabil că în momentul prezent chiar aceste sentimente merg spre unele de aversiune, unele negative. De ce? Pentru că văd că vrea să termine, vrea să încheie situația cu această persoană. Nu își mai dorește ca această persoană să mai rămână în viața sa. Cel puțin așa arată cărțile deocamdată. Este clar că, iată, vrea să se pronunțe în legătură cu această relație a sa, vrea să pună punctul pe i. Este posibil ca din această relație să fi rezultat și un copil sau doi și atunci situația să fie și mai delicată pentru că vor trebui să împartă și această custodie a copiilor. Cel mai probabil acești copii vor rămâne cu mama. Să știți că în relațiile de trio, ca și în celelalte relații pe care le expun aici, vorbesc nu numai despre partea feminină care este inclusă aici, dar și pentru partea masculină. Da? Așadar, atunci când mă refer neapărat la partea feminină, să știți că poate fi și inversată această parte. Următoarea carte, dragii mei, iată că este Regele de Băte. Este clar că între persoana ta și cealaltă a fost o relație tumultuoasă, a fost o relație de pasiune, exact cum este și acum între tine și această persoană. Dar asta nu înseamnă că nu s-a terminat, pentru că știți că de multe ori relațiile acestea care încep cu foarte multă furtună, cu foarte multă pasiune între cei doi, se și termină destul de repede. Și iată că chiar dacă a fost la mijloc un matrimoniu, o căsnicie între ei doi, iată că lucrurile nu au rezistat în timp. Este o relație așadar care se termină așa cum a început, foarte furtunos. Văd foarte mult scandal în această relație, foarte multe certuri. Niciunul nu pot să stea deoparte, se ceartă din mai nimic, pur și simplu când se văd prin casă, le vine să-și arunce cu ceva în cap. Atât de mult se urăsc, pentru că ăsta este sentimentul pe care îl încearcă persoana ta față de persoana cealaltă din viața sa. Și iată că următoarea carte este Cinciul de Cupe. Este clar că vis-a-vis de această persoană din viața sa,
această persoana ta a încercat foarte multe, i-a dat foarte multe șanse persoanei acesteia, dar cealaltă persoană nu a văzut aceste șanse, fie le-a ocolit din anumite motive, poate că nu și-a dorit foarte mult să dea aceste șanse acestei relații. Ce știu eu, poate că a avut motivele sale și a stat așa mai rezervată, astfel încât persoana ta, iată, se vede silită să plece din această relație. Și chiar dacă probabil că universul le mai acordă o șansă sau două, ei, niciunul dintre ei nu mai vor să vadă aceste șanse, nu mai vor să-și acorde vreo șansă de împăcare, pentru că este clar că lucrurile s-au terminat între ei doi. Da, dragii mei, deci așa stau lucrurile între persoana ta și cealaltă persoană. Da? Lucrurile s-au încheiat. Să vedem mai departe, să împart cărțile și pentru relația ta, relația dintre tine și această persoană în prezent. Relația dintre tine și această persoană în prezent. Wow, cât de frumos, dragii mei! Iată, această carte începe cu lumea. Se pare că lumea este făcută să fie văzută de către voi doi la oaltă în această perioadă, mai ales. Este o perioadă sfântă, o perioadă de sărbători luminate, în care voi doi vă doriți foarte mult să fiți împreună, vă doriți chiar să vedeți lumea, să vedeți anumite părți ale lumii pe care nu ați reușit să le vedeți până acum. Și poate că unii dintre voi chiar faceți acest lucru, chiar vă orientați spre o țară pe care n-ați vizitat-o sau spre o regiune pe care n-ați văzut-o sau spre un loc pe care vă place să-l vizitați atât iarna cât și vara, poate marea, poate muntele, ce știu eu. Poate că mergeți spre acest loc și vă place că puteți petrece sărbătorile acolo. Acest lucru ajută și la întărirea relației dintre voi doi, pentru că văd că aveți un foarte mare succes în relația voastră. Aceasta merge cât se poate de bine. Aproape că nu vă mai puteți dori nimic mai mult pentru voi în aceste momente. Văd că succesul este de partea voastră. Vă simțiți foarte bine în această relație. Este posibil ca între voi doi să fi fost o distanță fizică până acum, dar această distanță fizică văd că a fost învinsă în această perioadă, pentru că v-ați întâlnit în sfârșit și cu ocazia acestei întâlniri puneți la cale niște planuri pentru voi. Vă gândiți în legătură cu viitorul vostru, ce vă doriți pentru relația voastră și așa mai departe. Și începând de anul viitor, văd că veți pune în aplicare aceste planuri pe care le aveți pentru voi doi. Wow, cât de frumos, dragii mei! Iată, o carte, una dintre cele mai fericite cărți din tarot, este Zecele de Cupe. Această carte arată faptul că veți avea parte de o relație cât se poate de fericită, de împlinită, alături de această persoană. Este persoana pe care ați așteptat-o toată viața voastră și chiar dacă acum mai este probabil încă încurcată în relația aceasta de trio cu cealaltă persoană care a fost în viața sa, să știți că cealaltă relație se va încheia, chiar dacă nu sunt căsătoriți, cealaltă relație se va încheia foarte curând și va veni să își stabilească relația cu tine, pentru că tu ești alesul sau aleasa acestei persoane. Tu ești făcut sau făcută să rămâi în viața sa, sunteți suflete pereche, sunteți suflete menite să se întâlnească în această viață pentru a restabili, iată, acest contract de suflet, acest contract minunat care este menit să fie între voi doi și care să ducă la evoluția voastră împreună. Văd aici copii care se joacă în liniște, în tihnă, alături de voi. Asta înseamnă că emanați o pace, o liniște deosebită.
și de asemenea emanați atracție față de oamenii din jurul vostru. Când vă văd cei din jurul vostru, cât sunteți de fericiți, cât sunteți de împliniți în relație, parcă sunt mai bucuroși și sunt mai deschiși spre a veni spre voi, pur și simplu, sau spre a deschide o conversație. Și următoarea carte, dragii mei, iată, este acest șapte de săbii, o carte care arată că cineva în acest parteneriat al vostru v-a trădat. Bineînțeles că nu este vorba de o trădare în sine aici, dragii mei, ci decât despre această relație de trio care există încă. Dumneavoastră poate aveți încă impresia că această persoană a voastră nu vrea să termine cu cealaltă persoană, dar să știți că este cât se poate de real. Dacă sunt căsătoriți, aceștia au intentat divorț, este clar că se vor separa. O să mai dureze ceva timp, dar lucrurile se vor stabili în cele din urmă și în toată această perioadă să știți că această persoană va veni spre voi, va fi cu voi. Dacă cealaltă persoană era în plus în relație și dumneavoastră sunteți de fapt căsătoriți, să știți că această persoană va veni spre voi și nu va mai pleca spre cealaltă persoană de acum înainte, pentru că lucrurile între ei s-au încheiat. Este clar că interesele au fost paralele, ca să spun așa, între ei doi și această persoană a ta și-a dat seama de faptul că nu mergea, se îndrepta spre nicăieri alături de acea persoană. Iată că această persoană a ta te-a ales și a făcut-o odată pentru totdeauna. Și să vedem mai departe și o carte din oracol pentru voi. Iată că da. Această carte a ieșit pentru voi, factori religioși. Viața voastră amoroasă este influențată de religie sau de calea voastră spirituală. Dragii mei, iată că pentru unii dintre voi există diferențe de ordin religios care vă separă, dar aceste lucruri, aceste influențe nu pot sta în calea fericirii voastre, așadar nici voi nu le veți lăsa să stea împotriva voastră. Dimpotrivă, vă veți deschide inima vis-a-vis de cealaltă cale pe care a îmbrățișat-o persoana voastră și veți fi foarte empatici în această perioadă cu atât mai mult. Acestea fiind spuse, dragii mei, aceasta a fost etalarea mea de azi. Eu vă mulțumesc mult pentru vizionare. Vă invit și la alte etalări pe viitor. Toate bune!